Da, costumelor de Halloween. E ok? Da? Primul personaj care e invitat în față este Izabela. O aplaudăm pe Izabela. Defilezi pe aici, Izabela. Da, să te vadă toți copiii, da? Așa, da, cu mâna în șold, faci o piruetă. Spune-ne ce personaj ești. Albă ca zăpada. O aplaudăm încă o dată pe Albă ca zăpada. Mulțumim, la loc. Următorul personaj. Vreau o altă prințesă. O altă Albă ca zăpada mai avem pe aici? Hai, Albă ca zăpada Maia, în față. Te rog să defilezi, să faci o piruetă. O aplaudăm tare, tare. Bravo! Ia să vedem, Ruxi, tu cine ești? Te așteptăm în față să ne prezinți costumul. Cine ești tu? Un vampir. O vampiriță foarte frumoasă. Da, cu trenă. Ești superbă. Faci o piruetă pentru noi? Da. Bravo! Aplaudăm pe Ruxi! La loc, Ruxi! În față să vină Dani! Hai, Dani! Faci o piruetă pentru noi? Spune-ne cine ești tu, Dani? Ești un fluturaș! Aplaudăm fluturașul! La loc! Mai departe, în față să vină Adi! Adi, hai în față, te rugăm! Adi, spune-ne cine ești tu? Mai avem vreun Spider-Man pe aici în afară de tine, Adi? Cheamă-l lângă tine! Wow, doi! Ianis și cu Vladi! Vladi, hai în față să ne prezinți și tu costumul. Așa, faci o piruetă. Ia să vedem și Ianis. Ianis, vino aici lângă mine. Ce costum, dar ce mușchi ai, Ianis, și ai și mască. Ești foarte frumos. Mulțumim, îl aplaudăm și pe Ianis și pe Vladi. La loc, Ianis. Mai departe, ia să vedem. Ane, vino în față și spune-ne cine ești. Cine ești tu? Zânatovlecel. Și e Zânatovlecel. Mai este vreun dovlecel? Dani, pe aici ai găsit vreun frățior? Da. Pe Delia, te rog, ia-o pe Delia de mânuță, adu-o lângă tine în față. Hai, Delia, să diară. Așa. Și nu cumva mai e încă un dovlecel? Mai este. Ia-l și pe Rareș. Hai, Rareș. Așa, luăm și pe Rareș, frumos, să vă văd pe toți trei, da? Bine. Îi aplaudăm pe la loc. În față să vină Rafi. Hai, Rafi. Hai, Rafi, în față. Rafi, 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 Rafi. Cine ești tu, Rafi? Un schelet. Ești un schelet, dar cred că mai ai și o mască. E burașul, Alina. Pune-i masca lui Rafi. Mulțumim, Rafi. Îl aplaudăm. Bravo, Rafi. Mai departe. Purcelușul nostru simpatic. Vino în față. Misalina, ajută purcelușul să se deplaseze. Ia uitați cel mai frumos purceluș. Aplauze pentru el. Mai avem un purceluș fără mască, pentru că masca n-a vrut să-și o pună. Ai purcelușul numărul 2, vino și tu aici. Sophie, bravo, aplauze și pentru Sophie. La loc. Mai departe, ia să vedem pe cine n-am prezentat. Avem doi pirați. Avem doi pirați. Un pirat mai mare, care e la școală. Hai, piratul Robert. Wow, cu tot cu mască, cu sabie. Piratule Robert, nu cumva mai e vreun pirat mai mic pe aici? Ia, adu-l în față. Adu-l în față să-l vedem. Piratul Sebi, aplaudăm pe amândoi. Tare, tare, tare de tot. Bravo, copii, la loc. În față să vină Maia. Maia Epure, care astăzi ne prezintă frumosul ei costum. Ia spune-ne, Maia, ce ești tu astăzi? Un schelet. Un schelet, dar ești un schelet simpatic. Aplaudăm cel mai simpatic schelet. Cristian, hai în față, ia să vedem, spune-ne, ești un liliac? Da. Ești un liliac simpatic, da, ia, faci o piruetă pentru noi, liliacule. Bravo, liliacule, la loc, bravo! Să vină în față Dăriuca, drăguța, Dăriuca, aplauze.
pălăriuța cea frumoasă. Dăriuca este astăzi ce? Un dovlecel. Are un dovlecel pe piept, da? Dar are pălărie de vrăjitoare. Ia să te văd, dovlecelule. Wow! Fă o piruetă pentru noi. Ia învârte-te. Bravo, Dăriuța! Uite, purcelușul te aplaudă. Bravo! Toate personajele au fost prezentate, da? Încă o dată aplauze pentru toate personajele.